Laudă fie adusă celui ce s-a născut la Betleem. Laudă fie adusă celui ce s-a născut la Betleem. Da, bă, oameni buni, în cazul în care nu am zis nimic, de fapt, în cazul în care deja nu s-a înțeles, mergem la, sau suntem la colindă, da, vlogul de la colindă din anul 2024. Nu mai știu ce. Da. Deci, da, bă, mergem la colindă cu oamenii ăștia extraordinari pe care deja i-ați văzut. Cea mai bună prietena mea, Daniela. E prima dată când te duci la colindă? Să găsești minunea din ea, pentru Iisus și îngeri cântă. Bine, mă miră că tu-l vezi ca cilgai. Când el e spirit guy. Haideți că am ajuns în următoarea locațiune. Uite, aici vreau să văd cum iasă oamenii la blocurile astea. Să-i pozez cu un telefoto 5-10.000 de X. Direct în casă, vedem ce se întâmplă. Statusul. Cum îți place colindatul cu Vox de Foarte fain. autentic. De frumos sunt, nu așa? Se cântă 11-le, trebuie să cântăm. Hai să cântăm 11-le. Azi fugi de mea, să aștept pe drum. E aproape acolo, da. Hai că ne-ați oprit aici și am greșit locația. Aia e așa cum ești, e tare să primești. Hai, cântă lui cu noi acum, amintește-ți de venirea. Gata că mergem în următoarea locațiune acum. Laudă fie adusă celui ce s-a născut la Betleem. Asta voiam să pun și eu, sunt vlog și nu mai pot să pun. Să nu cântați că nu mai aveți voce. Iu, ce voce ai! Goofy! Bine ați venit la clubul Mickey Mouse! Am ajuns în noua locație și am nasul lui Rudolf. S-a născut azi Domnul. Poveste, s-a născut Mântuitorul, Domnul și Izbăvitorul. O veste am adus, s-a născut Iisus. Deodată împreună cu îngerul s-a unit o mulțime de oaste cerească, lăudând pe Dumnezeu și zicând: Slavă lui Dumnezeu în locurile preaînalte și pace pe pământ între oamenii plăcuți lui. Da, am plecat spre... Ai poftă bună! Uite, de la părinții ei am primit mâncare. Eu când n-am mai mâncat un corn din ăsta, de nu țin minte, frate. Deci vlogul ăsta, numai colindă. Așa e, cred că altceva n-am făcut în vlogul ăsta. Merem din locație în locație să ducem vestea bună. Celui care stăpânește veșnic, să cântăm și să ne bucurăm. A venit în lume ca să ne salveze, pe rând cântă să ne închinăm în fața celui. Ascultăm și nu judecăm! Strada, casa de copii. Unde stai, bă? La casa de copii. No, haideți, oameni buni, că am schimbat încă o dată locațiunea. Mergem acum, se poate să și primim ceva păpică bună. Nu știu ce să vă mai zic. Eu văd cum colindăm. Ce să vă arăta ceva, dacă nu mere la colindă. O, masa festivă aici, sărmăluțe.
Și cum ar trebui să luăm așa direct? Țac, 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 țac. O sarmăluță, așa, țac, țac. Niște ceva pe aici, așa. Hai să vedem. Hai să ne asigurăm locul la masă. Bă, extraordinar. Mamă, ce bunim. Cântăm la masa festivă. Cea mai masă. Se parcă în sandwich. Haideți că am prins aici ceva bun. Ce ziți, ai luat pe acolo? Nu dă și mie. Hai să facem taste-testulețul la cărniță. E bun. Bă, chiar bun. Carne cu ceai. Șorecuțul ăsta o băgat deja. Au cichiță. Și cornuleț aici. Top 10. Thumbs up pentru familia asta. Hai că mergem imediat la bucătăria să întrebăm ce vă cu de aici. Bun, pită cu zacuscă. Am mâncat și un pic de cârnăcior. Vrei? Un pic. Am mâncat cârnăcior și o ridiche. Și cu ridiche, foarte bun. Hai, noroc. N-aveți ce să ratați. Bine. Ce bune au fost sarmalele alea, așa-i? Tu le-ai pregătit? Tu ce ai gătit acolo? Nimic. Nimic n-ai făcut? Nimic! Bă, și-am zis că ești o mare pregătărioasă aici. N-a fost. Deci ați fost la Răseana! Ceau, Noi ceau! mergem acum. ridicați prestația. Da. Mergem cu întârziere. La ei, bă! Faini! Ceau, ceau! Acum am ajuns la clădirea de la radio și o să mergem să cântăm la radio. De fapt, eu nu mă duc, că n-am chef să urc atâta, că sunt eu 10 etaje de urcat. Așa că, ia, eu o să stau de afară să cânt. Restul se bagă înăuntru și o să cânte și de pe scări, de pe toate alea. Dar, ia, it's funny. La următoarea locațiune am ajuns. Îți plac și ție cocotierii ăștia împodobiți? Eu n-am nici măcar unul de 30 de centimetri împodobit. Vestea m-a dus, o vestea m-a dus, o vestea m-a dus, o vestea m-a dus. Pită cu zacuscă. Eu o să rămân aici permanent, în pază. S-a născut la Betleem, laudă fie adusă celui ce slavă lui Dumnezeu cântăm. Regelui nostru ne închinăm, pace fie pe pământ. S-a născut azi Domnul Sfânt. Bună seara, am venit la aeroport să colindăm oamenii care vin cu... Hai să vedem cu ce vin. Vin din Luton, din London și ajung în 10 minute, ceva de genul ăsta. Deci, colindăm Lutonul. Sa
Hai noroc, bă, Cristi. Am ajuns în ultima locație. Am rezistat, hashtag rezist până la sfârșit. Și actually nu e așa de târziu, dar până ajung eu acasă o să se facă târziu. Dar mai vorbim noi. Pită cu zacuscă. Gata pe seara de astăzi. Cum a fost seara de azi? Vloggerul de serviciu. Atât s-a putut. Ne vedem data viitoare. Da, ne vedem data viitoare. Pa! Ei, ceau, spiridușule. Ciao. Ciao. Acum, aoleu, dar ce se vede așa fața mea? Mă speria de fața mea. Hai că vă update-uiesc dacă ajung acasă, dacă mai am vreo energie, dacă nu, bye bye. Nu, hai că am ajuns și acasă.